Bună dimineața! Astăzi este o zi de duminică. Am decis să fac o tură mică, astfel încât să ne mai dezmoțim puțin. Merg împreună cu Adriana, am zis mergem până la Cheia, e ceva mai răcoare, bănuiesc pe acolo, nu o să stăm în căldura din București, mâncăm ceva de prânz și ne vom întoarce spre București. Nu știu cât de aglomerat va fi drumul, cel puțin de la Ploiești înspre Cheia. Sper totuși să putem și să ne bucurăm de traseu puțin. Oricum, dacă n-ați fost pe acest traseu, puteți să vedeți în continuare filmarea, dar nu cred că există motocicliști din zona Bucureștiului care să nu fi mers niciodată pe Cheia, pe Siriu, pe zonele respective, pentru că sunt ture de o zi. Așa că dacă aveți chef, haideți să mergem împreună la plimbare. Revin de pe traseu cu imagini. Mulțumesc! Și am reușit să ieșim din București. Chiar n-a fost aglomerat. Am plecat în jur de 9 fără un sfert. Deja la 9 și un sfert suntem la intersecția cu Znagovu. S-a circulat bine. Destul de multă poliție la ieșire, dar bănuiesc că și pentru prevenție și pentru vizibilitate a fost un lucru bun. Acum sper să putem să ne bucurăm puțin și de traseu, nu să stăm în limitele legii, mai bine zis în limitele rezonabilului. Revenim pe parcurs. Și am ajuns la Ploiești. Ne-am oprit așa la un mic pit stop de alimentare. Așa că ne pregătim să continuăm drumul până la Cheia. Văd oamenii sunt antrenanți, vin la munte să urce pe munte. Mai mergem pe lângă, nu urcăm neapărat. Ia să vedem. Waze-ul cât ne zice că mai facem. Mai avem încă o oră. Revenim la fel după traseu. Ne-am spălat puțin parbrizul, sper să se vadă cât de cât. Deci trebuie să vă povestesc că tocmai am ieșit din Vănii de Munte. Era un domn cu un Ford modelul ăsta EcoSport. Deci mergea atât de impasibil, avea oglizile pliate și stânga și dreapta. Parcă era doar el pe pământul ăsta, nu știu, nu-mi dau seama, te sui la volan, explicați-mi dacă puteți să realizați chestia asta. Nu e ca și când nu avea geam, pentru că m-am uitat dacă avea geam la oglindă, erau pur și simplu pliate și le ținea pliate. Te sui la volan, îți reglezi oglinda interioară și îți verifici stânga-dreapta, vrei să dai cu spatele, te uiți, cum poți să mergi așa? Adică, care e logica? Nu știu, mie mi se pare... În momentul în care ești așa, e clar că ai o zonă de... Nu pot să zic prostie, e mult. Indiferență. Și această indiferență în trafic poate să-i coste pe alții mult mai mult. Pentru că ție nu-ți pasă. Da. Începe
peisajul să se mai schimbe, apar niște curbe și care o țin așa până la Brașov. Din păcate nu prea putem să mergem până la Brașov, că astăzi e zi de votare, sper că votați și voi. Așa că trebuie să ajungem acasă mai devreme, să ne exercităm dreptul la vot. Aici un Renault Laguna Coupe. Formă foarte frumoasă a mașinii. N-am prea văzut multe pe stradă, deci bănuiesc că e o mașină scumpă. Glumesc. Gata, a depășit și Adriana. Aici ne lasă să depășim. Și am ajuns aici la Hollywood. Nu chiar, Măneciu. Dar îmi place cum se vede scris aici pe partea dreaptă. Domnul avea un meci de fotbal, era echipat. Duminică puțin sport, întotdeauna e binevenit. Prea devreme de aglomerație. Deci fix acum la ieșire din Măneciu, dacă vă uitați ce coloană de mașini avem în față, și exact pe sectorul ăsta de curbe frumoase. Asta e.
descurcăm cum putem. Vedem cum o să fie, poate se mai distanțează și reușim așa ușor să ne strecurăm prin ei. Spune, nu depăși că linie continuă, nu depăși în curbă, da? Parcă totuși aș încerca. Mă, pe bună. Cum am zis, am mai scăzut temperatura cu 1 grad, 26. Deci vremea o să fie perfectă, cel puțin acum pe urcare. La coborâre spre București, ce să mai... O să ne fie puțin cald și asta e. Avem aici mai în față lacul Măneciu. E foarte interesant că poți să faci un traset off-road și să vii din Vama Buzăului fix peste munte și să cobori exact la lac, la Măneciu. L-am făcut anul trecut cu motocicleta. Să zic așa, au fost doar câteva zone mai dificile, în rest n-am avut niciun fel de problemă. Dar spectaculos ca peisaj în momentul în care începi să faci coborârea de munte spre lac, așa cum se vede. În ziua respectivă am trecut și din Valea Doftanei în Săcele, după care din Săcele în Vama Buzăului și după aia din Vama Buzăului în Măneciu. Ia uite-l, ce frumos a ieșit.
care se oferă oportunitatea. Ne-am depășit, da, o așteptăm și pe Adriana. Depășit și Alexandra Adriana. Temperatura, nu altceva. Acum o fereastră. Ne apropiem de Cheia. Traficul s-a mai diluat. Temperatura este chiar optimă acum și miroase așa aer curat de munte.
Cam asta e ultima bucată, linia dreaptă spre Cheia. Hai să mai facem o ultimă depășire și noi. Deci domnul din față oprește. Câine! Sperăm să nu înceapă ploaia. Ar fi prea frumos ca să ne și umblăm la echipamente de ploaie sau să ne mai punem pe noi ceva. Și uitați-vă la ei cum merg, Doamne Dumnezeule! Ce ziceam eu de oameni periculoși pe stradă? Senzația că e bătrân, de asta merge așa ciudat. Face dreapta sau ne lăsa pe noi să depășim. Ideea este că la mare rost mai avem 600 de metri să intrăm în stațiune și am zis că vom merge să mâncăm la Nikos. E un restaurant foarte bun, chiar îl recomand dacă aveți drum la Cheia să veniți să mâncați aici. Vom mânca, facem o pauză, bem o cafeluță, după care ne întoarcem la București. Am zis, timpul nu ne permite să lungim mai mult traseul și atunci îl ținem așa, mai de jumătate de zi. În total din București până la Cheia sunt aproximativ 130-140 de km, depinde pe ce parte mergi, dacă mergi pe autostradă sau ești pe DN1. E relativ aproape, dar după cum ați văzut se aglomerează și probabil întoarcerea o să fie și mai aglomerată. Deci domnul care ne-a frânat pe linia dreaptă și s-a oprit să facă poze sau ce vrea să facă este cel din față. Asta înseamnă să ai indiferență, să nu te gândești la acțiunile tale pe care le faci. Acum o să o băgăm și pe Adriana puțin pe off-road.
O duc pe bucata asta. Sunt două variante de a ajunge acolo. A zis ea să nu fie noroi și noroi e. Aia a fost, gata, aici deja am scăpat. Trebuie să facă și puțin off-road, că îi lipsea. Și am ajuns. Ai făcut și off-road, gata. A fost o bucățică de noroi, da? A fost ok. Am crezut că ai făcut dreapta pentru că vrei să scapi de Nena din față. Nu. De masă s-a terminat, așa că procedem spre casă, înapoi spre București. Am făcut până aici 135 de kilometri și mai avem 147 pentru că la întoarcere vom merge pe autostradă să putem ieși, să ajungem mai repede la vot. Asta e motivația. Așa cum v-am zis și mai devreme, chiar vă recomand Nicosul de aici din Cheia. Se mănâncă foarte, foarte bine. Aglomerație. Deci probabil luăm toate mașinile la final. Acum avem liber să intrăm amândoi. Hai. Așa, gata. Arată 2 ore spre casă. Deci e o tură frumoasă. Cred că cel mai bine e de făcut în timpul săptămânii, că probabil nu e așa de aglomerat. Acum îmi doream totuși întoarcerea spre casă să fie mai liberă. Mă gândeam totuși că la
12:01 oamenii încă sunt la masă și au și alte planuri, dar se pare că la ce am văzut acum, că avem în față, calculele mele n-au fost chiar exacte. Păcat. Da. Se pare că ne crește și temperatura, 25 de grade. Asta e și motivul pentru care am hotărât să ne întoarcem pe autostradă. Mai scutim puțin de traficul din zona de nord a capitalei, plus că intrarea pe autostradă ne scoate în pipăra și prindem mai liber spre casă. Dacă ar merge așa, ar fi decent totuși, că e un ritm cât de cât ok, dar sper să nu ne blocăm diversi conducători. Să depășesc, dar Dubița vrea același lucru. Pentru că merge destul de aproape față de cele din față. Ce să faci, mă? De ce frânăm? Nu știm.
zis mai devreme, e aglomerat. Adio cu plăcerea. Dar în schimb putem să mergem încet să ne bucurăm de peisaje. Uite. Avem barajul de la Mâneciu pe stânga. Destul de gol pare a fi. Dar cum arată Waze-ul în față, e și mai aglomerat. Întâia. Avem camionul ăla în față care ne rupe tot avântul. Hai, parchează, parchează, parchează. Na. Acest videoclip de astăzi o să încerc să-l... De fapt, nu o să încerc, sigur o să-l editez pe laptop. E prima oară când fac așa ceva, sper să iasă într-un fel. Până acum editarea o făceam pe telefon, foloseam aplicația Quick de la GoPro. Dar îmi dau seama că ești limitat de anumite chestii pe telefon. Așa că am mers mai departe, mi-am cumpărat un laptop, am instalat Quick, tot la fel de la GoPro pe laptop. Și sunt curios în această dupămasă când o să încerc să editez, să vedem cum va fi funcționalitatea. Dacă se vede sau nu o diferență între telefon și laptop pe zona de editare. Bine, asta și dacă te pricep foarte mult, ceea ce nu e cazul meu. De Ploiești acum, așa cum am zis mai devreme, de la Ploiești o să mergem pe autostradă, așa că nu o să filmez pe autostradă, nu știu dacă e ceva interesant. Concluzia pentru ziua de astăzi este că da, Cheia este o destinație interesantă, poți să te duci să-ți faci o tură de jumătate de zi. Din păcate traficul e aglomerat, peisajele sunt frumoase, dar e plin de mașini și atunci depunctăm puțin zona. Mai există variante de ture de jumătate de zi la nivel de București. Cred că cel mai bine o să mai fac câteva ieșiri să le filmez, să le pun pe aici pe canal. Așa că dacă în continuare vi se pare interesant ce fac, puteți oricând să dați like, share, subscribe. Și vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Asfaltul uscat în continuare.